Hei, salut, eu sunt la Decet, pare ceva foarte horror, sunt într-o casă, deși în filmare se vede întuneric și nu exact asta, că e horror. Eu am plecat din casă, deci i-am zis părinților că eu merg la un, deci i-am zis că eu mă duc să caut ceva, deci sunt la o casă bântuită, deși e foarte horror. Bă, eu am văzut ceva horror. Am văzut o lumină horror cu ochii lui Herobrine din Minecraft. Bă, vedeți ce horror? Dar voi nu vedeți, dar eu văd. Deci e abandonată casa, deși e foarte întuneric. Dar n-am fost la asta că am făcut să dacă da, nu stați să butonul de și nu stați să butonul de like și dacă nu, tot dați like și lăsați-mi sugestii în comentarii, am fost la doua, v-am lăsat un link către canalul meu, să puteți să faceți mai ușor și am fost la și să